Deci astăzi, frățică, vă învăț cum și ungeți o pită cu pacheu când n-aveți ce mânca. Așa mai pe sară, mai cumva, dacă știi cum zic. Noi, deci, primul la mână, e o pită, mai preferabil asta de lugaș, mai cu ăsta, pui pe masă, în casetofon, neapărat. Așa, iei pacheul, deci iei pacheul, așa. Pui o leacă pe pită, nu știu ce, 1, 2, așa, ungi, mai pui și fie tătătă plină, dar vezi și nu fie așa gros cum fac eu, un pic mai subțire. No, deci, încă o leacă, deci neapărat pacheul trebuie și fie de buceci, că dacă nu e de buceci nu e bun, no. Mai punem pe pită, așa, tătă bun, știi? Dacă vrei numai cu pacheu, n-ai puțin. Dar dacă vrei și cu margarină, super tată la sistem. Deci margarină neapărat Delma. Deci dacă nu-i Delma, nu-i nimic. Și deschizi. Așa, deci fii atent, frățică. Margarină, așa. Deci e margarină. E un pic cam multă. Dar și vezi și nu pui pe pacheu. Pui fix lângă. Noi am pus dar data viitoare îi pune pe lângă. Că se face așa, ca și o budincă de vanilie. No, deci ei, pui tătă bine, așa, rupe tătă, pui tătă bine, învârți o leacă, așa, nici ce fain arată. Mai ei, dacă mai vrei, uite, și că e budincă. No, ok, mai pui și fie tătă bine. No, ok, după ce ai pus și crezi că ai pus destul, pui înapoi capacul, deci așa, pui capacul, așa, deci duci asta înapoi de unde l-ai luat, așa, după aia și ăsta, deschidem asta, luăm ketchup, neapărat Tommy, marele dulce, eu am ketchup dulce și bun, atât Tommy, deci ăsta 4 lei, 6 lei 30, scump a fost, mă. Îți luai un pachet, frățică, pui ketchup bun, și așa, un pic cam mult, așa treabă, no, cum e? Zici că e sângele lui pește. Așa, deci super, zic eu. Deci așa, ai pus tătătăt, cum treabă, uite, de băut, îți zic eu. Deci de băut, e o cană, neapărat de iarnă, cu renul lui Rudolf. Deschizi robinetul, pui la apă, pui tătă plină, așa, deci, după ce ai luat apa, iei o leacă de zahăr, o leacă, hai că e greu de deschis, zahăr, nu, cred că e bun, iei o lingură, așa, pui o leacă, i-am pus încă o leacă, și încă o leacă, și încă o leacă, și încă o leacă. No, și acum mai puneți încă o leacă și gata, cred că ajunge, că e bună. Amestecați bine. Pui aici, așa, pui înapoi zahărul, e o leacă din ăsta, ce-i? Citrone, din ăsta, suc de lămâie, de pere, așa, desfac sucul, e greu de desfăcut, mă, așa, pui numai o leacă, fii atent tu, ui, că am pus prea mult, cred că nu-i mai bun, cred că ar fi, no, deci suc, citrone, vezi, pe tătă, pui sucul înapoi, mă amesteci. Și vezi ce bună-i, tată. Ai de viața ta. Tu știi ce bună-i, mă? Zeamă curată. De naștea mânci când erai mic, mă. Revenim la pită. Deci, pita a rămas așa. Ei pita. Dacă vrei mai bagi și eu o mania de la liguță. Așa. Așa, mus bine. Este bună. Cafe cu zahăr.
să te ketchupului. Așa. Muși din partea dreaptă, începi. Și mergi tot așa. Aha. Încă una. Trebuie să o muși pe râte înainte să se usche pacheul. Că dacă se uscă pacheul, ai berit-o. Dacă se uscă ketchupul mai merge. No, după cele două mușcături, bei un pic de apă. Dar numai un pic. Bună, preferabil cu paiul. Am găsit un pai. Așa. Adică cu pai ți-ai făcut cocktail. No, asta e super. N-ai mers așa cea. Delicatesa naturii, tată. No, revii la pită. Mai ai o mușcătură? Ai bună, frate. N-am mai fost asta. Bună. Nu. Salsa asta. Am mâncat. Tot. Deci pateul, cum am zis, se fie bulcegi. Paște de porc. Vezi? Paște de porc, bulcegi. Da? Nu. Ai mai luat încă una din asta, mai iei una. Așa. Așa cum margarină așa bună, da? Dar merge, am scos paiul. Așa, pui înapoi. Mai bei o leacă. Așa. No, mai mănânci un pic. Așa. Mai bei o leacă. Mai mănânci un pic. Bă. No, cam atâta. Pe ziua de astăzi. La revedere.